Hai că nu încep, deocamdată te explic. Și de 3 ori dacă... Deci trebuie să zică, vai motanul negru. Nu, deci ea miaună și tu trebuie să-i faci. Vai, săracul motan negru, dar nu trebuie să râzi. De 3 ori. Dacă reușești să spui de 3 ori chestia asta, fără să râzi, rămân tot eu în centru, dar dacă tu râzi, adică nu zic mai ții la tot. Am înțeles. Și o să încep. O să merg examen. Da, de ce vine la... Vai, săracul motan negru. Râzi. Vai, săracul motan negru. Motan negru, gata, pleacă. Ai zâmbit. Ai zâmbit, Lore? Nu, dar nu l-a zâmbit. La râs. La râs trebuie să fac... Vai, săracul motan negru. Încerc, Andreea. Bai, corect, ai zis că e foarte corect, continuă. Cum merge pisica? Nu în 2 picioare, hai, apleacă-te, hai, în 4 labi. Începe, nu lăsa. Hai, începe. Începe. Păi, dar trebuia să mă pregătit. Să-mi caut o stare mai... Mai te gândești și la fost. Hai, încerc. Bă-de-te! Știm, mulțumim. Așa, să facă pisica, nu? Să facă măsale. Să mă fac la Vai, săracul motan. Vai, săracul motan. Hai, bă, că e să-ți Ce arunci, mă? Și eu mă pot acționez. Hai, prinsă. Trebuie să zici miau! Dar n-ai zis miau! Vai săracul motan negru. Deci am ținut camelia Vai săracul motan negru. Vai săracul motan negru, tu și te spun nu? Băi, ăla Dar cine e? Trebuie să spui pe diferite tonalități și în diferite moduri. Ca să... știți. Ce faci, Laura? Îți dai palme? Săracul motan negru. Nu zâmbi! Motan negru. Deci mă Motan negru. Deci, zici că din fund... Noi deja am învățat cum să ne abținem. Asta e fácil.